Ferească Dumnezeu, ferească Dumnezeu. Până nu facem 50.000 nu scot un cuvânt. Ați înțeles? 50.000 share pe toate, peste tot. 50.000, altfel nu zic un cuvânt. Fii atent. Închide lumina, am să mă simt bine. 50.000 să nu scot un cuvânt. Sau nu scot un cuvânt. What the? 50.000? Cât suntem? Ia prinde pe Cora. $50.000 sau nu zic un cuvânt. Cât suntem? 42.000? 50.000. Și el peste tot. Bă, nu vreți să ratați live-ul ăsta, s-a terminat, credeți-mă. Ce morțit mă te are boxa asta? $50.000 sau nu zic un cuvânt. $50.000? 47.000. 50.000 vreau. 50.000! $50.000? 52.000. Bun. Sunteți pregătiți? Sunteți pregătiți? Stai să nu strâng centura. Așa. Lino Golden. Aduci mie bricheta aia. Lino Golden. Velea. Care mai sunteți, mă? Antonia. Bă, s-au strâns toți așa pe mine, mă. S-au strâns toți așa pe mine și... Și ia uite ce le fac eu. Ia uite ce le fac eu. Asta le pun aici. Așa, pun și asta aici. O Gomes. Uite, așa. Așa. Sunteți gata, da? 60.000. Dacă facem 100.000 s-a terminat. Dă-te morții tăi. Dacă facem 100.000, mă dezbrac. 61. Bine. Hai să vă zic. Hai. Ok. Păi bă, Lino Golden. Hai să zic și eu ceva. Ca de la regele României la câinele meu mai mic. Câinele mai mic decât Velea. Păi bă, ai făcut live aseară. Am intrat pe live. Am dat comentarii, am dat 10 comentarii, 12, 13 comentarii.
Și ăsta se prefăcea că nu vede comentariile. Și tremurau țâțele. Bă, tu vezi cum arăt eu? Tu vezi halatul ăsta Versace cum vine pe mine, mă? Tu vezi că eu sunt pe bune pe viața aia? Tu ai... Deci fii atent, hai să vă zic. Deci ăsta, așa, sfârcuri normale, da? Ăsta le are așa. Ați înțeles? Fac eu rost de poze. Și în cele din urmă vreau să discut ceva cu voi așa. Câinii mei. Pe bă, din moment ce ăla zice de tata că a fost în pușcărie și nu știu ce, nu-i normal să zic eu de copiii lui, de familia lui, de tot ce vreau eu? Credeți că mă interesează pe mine de reguli, de nu știu ce, nu zici de familie, nu zici de copii, zic de copii, zic de familie, zic de mamă, de tată, de cine vreau eu, cât timp a zis și el. Sunteți nebun la cap? Păi ăștia am impresia că se pun cu mine. Cât am făcut, mă? Am făcut 3 milioane de vizualizări în 2 zile. Am făcut 200.000 de like-uri la piesa aia în 2 zile. A explodat YouTube-ul, a luat o razna toată lumea din cauza disul ăla. Sunteți nebun la cap. Și voi vă puneți cu mine? Voi vă puneți cu mine? Am 66.000. Am 66.000 pe live. Record. N-ai cum să dobor recordul ăsta nici dacă... Nu știu. Ești nebun la cap. 66.000, 67.000. Dacă facem 100.000, mamă câte zic. Mamă câte zic! Dacă facem 100.000, vai de capul meu. Păi voi cu mine vă puneți, mă, nebunii mei, că sunteți așa. Sunteți așa. Voi cu mine vă puneți. Ia, cine îmi dă și mie să intru live cu el? Hai, Linu, nu intri? Hai, țâțișoara mea, nu intri pe live cu mine? Țâțișoara mea. Grăsuța mea. Bă, tu ai uitat, bă. Deci toată lumea din Brașov care te cunoaște mi-au zis tot despre tine, ești nebun la cap și știam și eu. Când erai țip-țop, cereai promovări de la șaurmerie, ești nebun la cap și nu voiau să te promoveze. Și acum le înjuri. Bă, tu nu vezi diferența între mine și un câine ca tine, ești nebun la cap? Păi, bă, nebunule, pe mine mă știe toată lumea de comportamentul meu, de felul meu de a fi. Tu cine dracu ești? Tu ești un nimic pentru că, hai să zic de ce. Toată lumea știe piesele tale, știu 3-4 piese de la tine, dar nu te știu pe tine ca persoană, băi, câine mic. Când ai fost odată cu mine în mall și toată lumea făcea poze cu mine și pe tine te puneau să faci poze. Ești nebun la cap, în câinele meu. Stai cu minte, dracu, să te ia, că nu-i chiar așa. Și Velea, dă-te, că ești așa, ești nebun la cap. Nu vezi, stați liniștiți, aici e cola, nu-i vin. Dar v-am zis că-s mafiot acum și mă comport un pic mai așa. Nu mergi pe maharile astea. Așa, cât suntem, mă? 73. Deci nu vreți 100.000. Deci nu vreți 100.000 să nu mai aibă nimeni șansa vreodată să spargă așa ceva. Nu vreți 100.000. Vedeți cum sunt, mă, și eu. Vedeți ce viață duc. Voi vedeți că din cauza mea a luat-o YouTube-ul razna. Nu vă dați și voi seama că eu dacă vreau dispar și când apar se sparge tot, distrug tot? Credeți că dacă stau 2 luni așa pe bară nu zic nimic? Credeți că nu se întâmplă nimic? Sunteți nebun la cap. Și nu înțeleg eu de ce Lino ăsta, care a dat dis, vezi, Doamne, și el, 6ix9ine, nu știu ce, ești un câine, mă, ești, ai țâțele așa, ești prost. Fac eu rost de poze. Nu înțeleg de ce l-ai pus pe Dorian în așa ceva, ești nebun. Bă, Dorian, care te-a ajutat să-ți iei mașina în leasing. Nu multă lume știe că și-a luat Porsche-ul ăla de 30.000, care gen, gândiți-vă că ceasul ăsta e 15.000 și Porsche-ul lui e 30.000, gen, mașina lui e doar de 2 ori mai scumpă. Pula mea, știi? Și nu înțeleg de ce ai zis tu de Dorian și l-ai implicat și pe el în disul ăsta, când tu ești un mort de foame, ești nebun la cap. Mai ai să dai 12.000 la mașină, ești nebun la cap. Că ai luat-o în leasing. Ești nebun, sclav. Mai ai să dai 12.000 la mașină. Ți-ai luat un Mercedes acum nu știu cât timp, mai aveai 1.000 de euro în cont după ce l-ai luat.
Crezi că eu nu știu chestiile astea? Ah, și te mai și droghezi. Mai ai și imagine de aia de vezi, Doamne, bă, te rog eu nu faci story acum că am iarbă pe masă, că am nu știu ce pe masă. Du-te, trecu de sclav, bă, tu cu mine te pui cu regele României, cu regele internetului din România, sunteți nebun la cap. Încă nu realizați, mă, că... Bă, deci, eu sunt... Nu că mă consider inteligent, mă consider cea mai inteligentă. S-a dus, nu mai pot să zic nimic acum. Mă consider cel mai inteligent om din România de pe social media. Pentru că, uitați-vă sus, de ce? 78 de mii. Cine a mai avut atât vreodată în viața asta, în România, de când există Instagramul ăsta? Abi e record. 3 milioane în 2 zile pe YouTube, 200.000 de like-uri, 80.000 pe Instagram pe live. Poate ajungem la 100.000 dacă dă Dumnezeu și mai ca Domnul. Așa. Și să vă mai zic ceva. Că face lumea spume când scot eu o piesă cu Dorian. Că nu știți ce piesă avem unde s-a terminat planeta. Ești nebun. Stă lumea în loc. Să vedeți. În rest, toate bine? Și Velea se droghează. Da. Toți ea de acolo se droghează. Și hai să mai zic ceva. Mai știi, Orfane, când ai venit la Acazie acasă, ai venit cu 12 și ți era frică să urci în apartament, credeai că am eu bodyguards cu mine, cu nu știu ce, și a trebuit să cobor eu singur după voi să vă iau sus. Ce? Bă, mâncați-i gata. Dacă aș ști voi și dacă ați trăi ce am trăit eu, era altfel. Dacă nu era Smiley, era vai de tine. Ce să zic, mă? Am rupt internetul iar, e vorba doar de mine în țara asta, eu am cea mai mare putere. Astea sunt pentru voi, Golden Boy. Dacă vreți vă fac și un rap aici, un rap battle, ia fi atent. Oh, Linou, n-ai cum să te pui cu mine din nou, pentru că n-ai cum. Oh, Linou, mi se pare mie sau sunt gay? Ești gay. Linou, ai țâțele așa și fața așa și dinții galbeni ca ăia din Constanța, adică muntenii ăia, orfanii ăia, să vă dau la... Ați înțeles? Bă, nu vă mai puneți cu mine, mă, ce aveți? Nu vedeți că toată țara e aici, în mâinile astea? Sunteți nebuni la cap? Nu vă mai puneți cu mine, că n-aveți loc. E imposibil. Uitați-vă, 80.000 pe live constant. E imposibil să atingi tu, ăsta care te uiți la live-ul ăsta, e imposibil să atingi. Dar păcat că nu știm. Antonia, te pup. Te iau de soție în 3-4 ani și după aia mă despart de tine. Fii atent. Fac și un copil. Cum am mai făcut și alții. Timpul ca să facă un testat de mine. Și ce să vă mai zic? Nu sunt gay. M-am încurcat eu acolo, gen, oh, Linou, mi se pare mie sau sunt gay, ești gay, știi? M-am încurcat și un pic. Aseară făcea asta live și tremurau picioarele, făcea așa, gen, dar nu-l văd, mă! Dar n-a intrat. Și ăia din spate nu s-au prins de vrăjeala lui și ziceau, a intrat, bă, a intrat. Și ăsta, nu-i văd comentariile, nu știu ce, hai că-l închid, că... Și omul avea 1000 de persoane pe live până să fie vorba de mine, sunteți nebuni? Lăsați-mă, mă, cu ăștia voștri de la puterea dragostei, cu nu știu ce, calmați-vă, dracu, nu vedeți aici în fața voastră, că n-ați văzut așa vibe american. Și așa talent și așa putere, dracu, niciodată în viața asta. Cât suntem? 81. Bă, dați share peste tot să fim 100.000. Vreau 100.000 în seara asta, mai țin live-ul 5 minute, în 5 minute vreau 18.000 de persoane. Acum.
Și vă promit că lansez piesa aia luna asta. Nu luna asta, că e mai. Luna viitoare, în iunie. Luna viitoare, în iunie, cel mai mare hit din România, cu Dorian. 81.000. Dați la 100.000 dacă tot sunteți la 81.000 direct. Mă joc de tine cum vrea inimioara mea. Nu pe 1 iunie, pe 20 și ceva, nu știu. O lansez, dacă suntem 100.000, o lansez luna viitoare. Momentan suntem 81.000. Dați share peste tot să intre lumea. Că vă mai zic chestii, hai. Nici nu-mi place scos. Cam la tigăi. 82, 100.000 vreau să vă zic când iese piesa cu Dorian. Și vă mai zic încă 3-4 chestii. Vă arăt poze, nu că vă zic 3-4 chestii. Halatul ăsta de la Versace cam stă... Păi ăla făcea live în tricou de ăla. Cine dracu mai poartă tricouri de-alea? Ești nebun la cap. Nu vezi cum se poartă, cum să fii mai așa, mai... Înțelegi? Și tu stil. Fă și tu poze dacă tot mergi la sală. Fă și tu poze să se vadă pieptul așa. Că la tine se vede numai așa. Înțelegi? Tu cum e te pui nebunule? Că ți-e frică de mine, ești nebun la cap. Așa 50 de kg cum am eu. Ți-e frică de mine, te scuip. Ești prost la cap. Îți vomit în gură când te văd. Calmează-te dracu. Astea. 83.000, bă, dar nu vreți deloc 100.000? Că m-am plictisit de 83.000. 100.000. Acum. Cred că e timpul ca velea să facă... Ce râd ăștia în comentarii. Vă place de mine, mă. Mă iubiți, mă. N-aveți cum să trăiți fără mine. Nu vedeți că nu se întâmpla nimic pe Instagram până să revin eu, să mă trezesc? Niciodată niciun să stea. Niciun fraier nu o să stea. Că veni vorba de corp. Vedeți că al vostru, nu știu dacă vă dați seama, dar am și o piept, dar nu se vede aici. Stai că mi se văd oasele pe partea asta. Stai. Băgăm aici. Nu vreți 100.000? Eu nu mai țin că m-am plictisit. Vă iubesc. Spuneți lui Lino Golden să se culce dracu, că nu e frumos. Să pui cu regele tău. Ești un sclav, ești nebun la cap. Nu mai încerca tu de-astea, că îți pică țâțele. Gagică ta te înșeală. O ai tatuată pe mână și a umblat prin toate studiourile în care găsea. Ești nebun? Cu Cuza, cu ăștia. Mai știu eu. Te simți un pic prost acum, te înțeleg, dar... Din moment ce te pui cu mine, nu mai trăiești, mâncați aici. Singura piesă a scos-o și el cu Jador și datorită lui Jador a făcut 50 de milioane sau cât a făcut. Și după aia a scos și el piesă singur, a făcut 1 milion într-o lună și acum, că a scos piesă despre mine, a făcut 1 milion într-o zi. Înțelegeți ce înseamnă Abi? Înțelegeți ce înseamnă Abi, mă? Dino Golden, încă o dată, te rog frumos să mergi să-ți faci liposucție, că drac, vomită lumea. Nu vrei și tu să ai femei, să astea? Fă-ți dracu liposucție, să ai și tu femei, să vină femeile la tine, că așa, dacă te văd pe la Survivor cu tricoul pe tine, cine dracu te bagă în seamă, mă, ești nebun la cap? Că-și dau și ele seama că ai țâțele așa și așa, înțelegi? Cum ziceam ăla, ai nasul așa și picioarele așa, picioare de marionete, picioare de schelete. M-am fript să moară, mamă. Mamă, ești handicapat? M-a înjurat ăla și m-am fript. M-a înjurat orfanul ăla. Mamă, mâncați aici curată. Hai, vă iubesc, pa!
Spuneți lui No Golden că iau toată familia.